mărturie despre ceea ce Dumnezeu a făcut în viața noastră. Ce a făcut Dumnezeu în viața noastră? În primul rând, pe toți ne-a trimis la scăldătoarea Siloamului. Și cu toți am fost botezați și vindecați de întunericul din noi. Dar suntem datori împreună și la fel ca orbul din Evanghelie să dăm mărturie despre această lumină pe care am primit-o. Și zi de zi să ne împotrivim spiritului acestei lumi care încearcă să ne facă să gândim oare ce ne iese, oare ce câștigăm, unde este nădejdea noastră de câștig. Să ne aducem aminte că nădejdea noastră de câștig nu este în lumea aceasta, ci în împărăția cerurilor. Și cu puterea lui Dumnezeu, cu lumina lui Dumnezeu, curaj în sufletele noastre să știm, să înfruntăm pe tiranii acestei lumi, exact ca și orbul din Evanghelie, să dăm mărturie despre ce am văzut, să nu ne rușinăm de lumina pe care am văzut-o, să nu ascundem sub obroc, ci pe urmele episcopilor noștri, împreună cu ei, să fim vrednici fii ai acestei biserici. Atunci când spunem Hristos a înviat, atunci ne aducem aminte că fiind cu Hristos, ocrotiți de Maica Sfântă, nimic nu poate birui lumina din sufletele noastre. Lăudați să fie Iisus Hristos!